Bine v-am regăsit la studiul esențial din cartea Apocalipsa. Este un drum esențial, un studiu esențial, o carte esențială pentru credincios, pentru creștin, pentru cel ce aspiră să devină biruitor pentru viața eternă. Astăzi suntem la capitolul 13. Data trecută am vorbit despre capitolul 11. Capitolul 11 este caismic, este într-un paralelism cu capitolul 13. Acest capitol este de asemenea complex, dificil și voi încerca să intru doar în detaliile mai de cadru, la subcategoriile acestui cadru, poate cu alte ocazii. De aceea vreau să citesc capitolul 13 destul de repede ca să nu vă răpesc timpul, pentru că și dumneavoastră puteți citi acasă. Cuvântul Domnului spune astfel în Apocalipsa, capitolul 13, cu versetul 1. Apoi am stat pe nisipul mării și am văzut ridicându-se din mare o fiară cu 10 coarne, 7 capete. Pe coarne avea 10 cununi împărătești și pe capete avea nume de hulă. Fiara pe care am văzut-o semăna cu un leopard. Avea labe ca de urs și gură ca o gură de leu. Balaurul i-a dat puterea lui, scaunul lui de domnie și o stăpânire mare. Unul din capetele ei părea rănit de moarte, dar rana de moarte fusese vindecată. Și tot pământul se mira după fiară. Și au început să se închine balaurului, pentru că dăduse puterea lui fiarei, și au început să se închine fiarei, zicând: cine se poate asemăi cu ea și cine se poate lupta cu ea? I s-a dat o gură care rostea vorbe mari și hule, și i s-a dat putere să lucreze 42 de luni. Ea și-a deschis gura și a început să rostească hule împotriva lui Dumnezeu, să-i hulească numele, cortul și pe cei ce locuiesc în cer. I s-a dat să facă război cu sfinții și să-i biruie. Și i s-a dat stăpânire peste orice seminție, peste orice norod, peste orice limbă și peste orice neam. Și toți locuitorii pământului se vor închina, toți aceia căror nume n-a fost scris de la întemeierea lumii în cartea vieții mielului care a fost junghiat. Cine are urechi, să audă. Cine duce pe alții în robie, va merge și el în robie. Cine ucide cu sabia, trebuie să fie ucis cu sabia. Aici este răbdarea și credința sfinților. Apoi am văzut ridicându-se din pământ o altă fiară care avea 2 coarne ca ale unui miel și vorbea ca un balaur. Ea lucra cu toată puterea fiarei dintâi înaintea ei și făcea ca pământul și locuitorii lui să se închine fiarei dintâi, a cărui rană de moarte fusese vindecată. Săvârșea semne mari până acolo că cobora chiar foc din cer pe pământ în fața oamenilor. Și abăgea pe locuitorii pământului prin semnele pe care i se dăduse să le facă în fața fiarei. Ea a zis locuitorilor pământului să se facă o icoană fiarei care avea rana de sabie și trăia. I s-a dat putere să dea suflare icoanei fiarei, ca icoana fiarei să vorbească și să facă să fie omorâți toți cei ce nu se vor închina icoanei fiarei. Și a făcut ca toți, mici și mari, bogați și săraci, sloboși și robi, să primească un semn pe mâna dreaptă sau pe frunte, și nimeni să nu poată cumpăra sau vinde fără să aibă semnul acesta, adică numele fiarei sau numărul numelui ei. Aici este înțelepciunea. Cine are pricepere să socotească numărul fiarei, căci este un număr de om și numărul ei este 666. Acesta este textul capitolului 13. Vreau să intrăm destul de repede în el ca să discutăm cadrul lui. Și am văzut ridicându-se din mare o fiară cu 10 coarne și 7 capete. Pe coarne avea 10 cununi împărătești și pe capete avea nume de hulă. Aceasta este fiara mamă, fiara unicat, fiara principală, fiara căruia balaur i-a dat scaunul lui de domnie. Această fiară nu este Imperiul Roman, această fiară nu este Imperiul Grecesc, Medo-Persan, Babilonian, Asirian, Egiptean, ci toate aceste imperii cresc sau au crescut din rădăcina, din trunchiul, din fiara mamă, fiara apocaliptică.
Fiara aceasta este, pe parcursul istoriei, mama sau fiara principală identificată de Biblie, din care se nasc 7 capete. 7 capete se nasc din fiara aceasta și le-am identificat cu alte ocazii. Egiptul, Asiria, Babilon, Medo-Persia, Grecia, Roma, sistemul roman reînviat, rana de moarte care s-a vindecat, care în Apocalipsa, capitolul 16, spune este din rândul celor 7. E al 8-lea de rândul celor 7. Ea și-a deschis gura și a început să rostească hule împotriva lui Dumnezeu, să-i hulească numele, cortul și pe cei ce locuiesc în cer. Fiara aceasta a avut de-a face și a avut un mesaj de hulă față de însuși Dumnezeu. Celelalte fiare, Babilon, Asiria, Medo-Persia, erau politeiste, aveau religiile lor, zeitățile lor, stilul lor, dar nu avea ceva special cu Dumnezeul lui Israel, cu Jehova, cu Dumnezeul Creator. Era cu Baal, cu Astartea, cu tot felul de zeități, grecii pe ale lor, Zeus și așa mai departe. Dar fiara romană, fiara care are 10 coarne, adică 10 împărați, și din mijlocul lor a crescut unul al 11-lea, care are țintit o activitate de hulă împotriva celui de sus, celui prea înalt, să-i hulească cortul, numele. Ei s-a dat puterea aceasta. Acum vreau să observăm un lucru. În cartea Daniel, fiarele de acolo, din cadrul acestui copac al fiarei mamă, sunt luate într-o ordine în care este leul, după aceea este ursul, după aceea este leopardul. Observați că în cartea Apocalipsa 13 ne spune că fiara aceasta, versetul 2, semăna. Deci în aspectele de înfățișare ale ei, fiara mamă, când se uită Ioan retrospectiv și vede, el din unghiul lui se uită înapoi. Daniel se uită înainte. Daniel vede Babilonul, Medo-Persia, Grecia. Adică vede leul, ursul, leopardul. Ioan, pentru că se uită înapoi la fiara mamă, care cuprinde 7 capete, deci semăna, nu le identifică pe toate, pe cele ale Egiptului și pe ale Asiriei, nu l-a pomenit. A pomenit cele mai impregnante, cele mai care seamănă, care a ieșit în evidență. Și a ieșit în evidență că semăna cu și le ia într-o ordine inversă. Începe cu leopardul. Pentru că din punctul lui Ioan de vedere, când se uită retrospectiv înapoi, cel mai aproape de el e leopardul, adică Grecia. Ursul, Medo-Persia e mai în spate. Și leul e și mai în spate. De aceea se confirmă foarte puternic argumentul din Apocalipsa 13 că este o privire retrospectivă înapoi și se vede Grecia, Medo-Persia, Babilon. Daniel vede Babilon, Medo-Persia, Grecia. Și spune fiara aceasta, spune Apocalipsa 13:2, Ioan spune fiara aceasta semăna cu un leopard. Primul Grecia în fața lui, cea mai aproape de timpul lui. Avea labe ca de urs și o gură ca o gură de leu. Balaurul i-a dat cui? Fiarei principale. Bun. Am vorbit data trecută despre rana de moarte. Vă rog să urmăriți episodul cu Apocalipsa 11. Când a avut loc rana de moarte, ce a însemnat, în ce a constat, nu intru acum să reiau detaliile, numai vedem o reconfirmare că i s-a dat o gură care rostea vorbe mari și hule, deci i s-a dat autoritate, putere, stăpânire. Și am vorbit data trecută, în 538, îi se dă episcopului de Roma autoritate de către împăratul Justinian de corector al ereticilor și de absolută putere religioasă în imperiu. Și s-a dat o putere care rostea vorbe mari și hule și s-a dat putere să lucreze 42 de luni, exact cât cei 2 martori sunt în sac.
din Apocalipsa 11. Adică 1260 de ani. Iată cât de frumos este încaismic, este matematic, este științific, dacă vreți, este atât de solid ancorat, ca să nu putem mișca pe unde ne taie capul. De aceea Apocalipsa 13 este caismic, este rimic cu Apocalipsa 11. Ioan vede fiara, o identifică că semăna cu forma celor imperii care au trecut deja, dar se axează pe cornul care a primit rana de moarte și a reînviat. Cornul a lucrat 1260 de ani până a primit rana de moarte, dar, spune, se vindeca. Și am vorbit data trecută, în 1929 se reînființează statul papal și de atunci rana de moarte se vindecă și, din păcate, se vindecă pe pielea neoprotestanților, protestanților, evanghelicilor, celor care sunt urmașii reformei, și se vindecă prin faptul că se declară tot mai ecumenică sfera religioasă, s-a declarat că protestul lui Luther a încetat și astfel toate religiile, împărații lumii, președinții merg spre Vatican, pentru că rana de moarte se vindecă și se va vindeca și își va recăpăta o autoritate imensă și în viitor. I s-a dat să facă război cu sfinții și să-i biruie, exact ce spuneam în Apocalipsa, capitolul 11, că fiara care se trecă în adânc va face război cu sfinții și îi va birui. Și acum vrea să intrăm în niște detalii foarte importante și interesante. Și în Daniel, și în Apocalipsa 11, și în Apocalipsa 13, ni se spune că fiara aceasta care se vindecă, îi se vindecă rana de moarte care a primit în 1798, când Imperiul Papal, să spunem așa, Papa ca Pius al VI-lea, cred, a fost înlăturat de pe tron, rana se vindecă și locuitorii pământului se minunează. Și hai să privim puțin intuitiv, logic și de bun simț. Ce forță politico-religioasă, militară din lumea aceasta, imperiul dacă vreți, a murit sau a primit o rană mortală și a reînviat? Egiptenii? Asirienii au reînviat? Grecii au reînviat? Medo-persanii au reînviat? Turci? Otomanii? Mongolii? Ce imperiu au primit o rană și își revine? În afară de Imperiul Papal. Singurul imperiu care a primit o rană de moarte și își revine. Și cu date clare, 1260 de ani. Hulește. Are putere să asupească pe sfinți, să-i chinuie. Am mai putea vorbi de Israel. Dar Israel nu este cel care hulește în perioada celor 1260 de ani, nu este cel care chinuie, care biruie pe sfinți. Vom vorbi despre Israel cu altă ocazie, ce rol are el acum. De aceea, observați și logica acestor argumente, uitându-ne cinematografic la filmul istoric. Ce imperiu a fost lovit, a supraviețuit, se reface rana și își recâștigă influența, încât astăzi președinți, preoți, ierarhi de orice rang, toți merg la Vatican. Și-a recăpătat autoritatea și rana se vindecă, iar neoprotestanții, protestanții, urmașii reformei, declară ecumenism, declară încetarea protestului lui Luther. Și-a recăpătat autoritatea. Papa Francis declara la un moment dat că se bucură de primirea înapoi a fiilor al fraților lui Iosif. Spunea, noi suntem ca Iosif, eu sunt Iosif, voi sunteți frații rătăcitori, sunteți frații care ați vândut biserica catolică, voi neoprotestanții, protestanții, evanghelicii, urmașii lui Luther, voi
V-ați reîntors spre mine înapoi, ca frații lui Iosif pe care l-ați vândut. Cine era Iosif? Cum s-a vindecat rana? Dându-i înapoi papalității, autoritatea, cinstea, rangul și puterea. Și locuitorii pământului se minunau. După aceea există o fiară din pământ și nu voiam să zăbovesc acum la fiara din pământ cine este, pentru că va trebui să facem un episod separat cu detalii foarte clare și lungi și argumentate. Cine este fiara din pământ? Nu este America fiara din pământ. Și o să, cum este o perspectivă adventistă, de exemplu, fiara din pământ nu este o structură politică, ideologică, cum ar fi comunismul sau alte lucruri. Fiara din pământ este o împărăție cu președinte, cu guvern, cu stat, cu un anumit statut. Vedem imediat, de fapt în episodul următor, cine este fiara din pământ. Dar vreau să ne axăm asupra unor detalii foarte importante acum, care ne interesează enorm. Fiara mamă are un capăt care este Duhul anticristic în persoană. Și va avea un ultim exponent, cum spune Ioan, în Ioan, ce taina, nelegiuirea și început să lucreze. Duhul anticristului, sistemul anticristului lucrează, da? Va veni practic ultimul exponent al acestui sistem anticristic. Dar până la ultimul exponent al sistemului anticristic avem de face cu mulți anticriști. Cu un sistem vizibil anticristic, care Biblia l-a identificat limpede, clar și bine argumentat, a fost și este scaunul papal. Căci ultimul anticrist, să spunem așa ca și persoană, cine și cum, vom vedea la timpul potrivit. Dar spune așa, căci fiara din pământ lucra cu toată puterea fiarei dintâi, da? Apoi am văzut cum se din pământ o altă fiară care avea două coarne ca al unui mel și vorbea ca un balaur. Ea lucra cu toată puterea fiarei dintâi dinaintea ei și făcea ca pământul și locuitorii și așa mai departe să se închine fiarei care îi se vindecase rana. Deci fiara aceasta catolică a născut o altă fiară prin puterea ei de guvernământ, prin puterea autorității ei a înleznit, a autorizat, în numele puterii ei a dat drumul să se nască o fiară cu coarne ca de miel, foarte martirizată, foarte victimizată. Date istorice, verificabile. Cum Biserica Catolică, Imperiul Catolic, rana vindecată a Vaticanului, a născut prin structurile ordinelor și societăților secrete un stat, o țară. I-a dat girul și țara respectivă, în numele acestei autorități, a putut să lucreze. Cu puterea aceasta a putut să existe. Și spune că fiara aceasta a doua, din entuziasmul acesta căci s-a născut, pentru că fiara mamă, fiara catolică, și-a născut un fiu. Curva cea mare și-a născut un fiu. După cum legământul din Apocalipsa 12, femeia învăluită în soare, legământul și-ți naște un fiu ca primul rod al legământului, care e Iisus Hristos, tot astfel, curva cea mare care șade pe fiară, sistemul politico-religios catolic, și-a născut un fiu prin ștampila, autorizația, puterea și aprobarea lor. Și veți găsi datele acestea istorice în literatura laică, nu religioasă, ca să fie părtenitoare. Chiar vă rog, până data viitoare, verificați ce stat a înființat și a autorizat și puterea căruia s-a născut, încât odrasla
poate fi numită o drasă a Vaticanului. Și fiara aceasta odată născută are pasiunea, are puterea, are evlavia să ceară locuitorilor pământului să se închine fiarei care avea rana de moarte. Deci, ea a fost născută ca să aibă o singură preocupare. A fost născută ca prin slujirea ei și prin agenda ei și prin puterea ei și prin influența ei și prin religiozitatea ei să păcălească pe locuitorii pământului, să se închine sistemului fiarei care avea rana de moarte și se vindeca, adică catolicismului, ranei reînviate, Vaticanului. Săvârșea semne mari, până acolo că făcea să se coboare foc din cer pe pământ în fața oamenilor. Lucruri care țin de supranatural, de putere, de chiar tehnologică, chiar militară, chiar religioasă. Nu merg pe pământul ăsta mișcător, sunt semne tehnologice, pot să lovească nuclear o țară, da? Wow, coboară foc din cer. Poate să fie pe parte geomilitară. Poate să fie și spirituală, să facă acțiuni religioase ca să coborâ foc din cer, deși tind spre partea militară. Dar nu are rost să clarificăm asta, că nu ne ajută cu nimic. Ideea este că va face lucrări de impresionare care să ne convingă că își trebuie să dăm tot respectul, cinstea, închinarea, supunerea fiarei care avea rană de moarte și să vindecă asta, adică fiarei care a născut-o, măsa. Și acum, foarte atenție aici ce urmează. Este cheia întregii cărți care m-a motivat să încep să fac acest șir de studii. Am scris o carte, n-am finalizat-o, inspirându-mi un titlu exact din următoarele versete. Spune așa: și amăgea pe locuitorii pământului prin semnele pe care i s-a dăduse să le facă în fața fiarei, tot timpul în fața fiarei. Vrea să-i arate către cineva, vrea să ne îndrepte ochii către cineva. Ea a zis locuitorilor pământului să facă o icoană fiarei care avea rana de sabie și trăia. Și aici trebuie să fim foarte onești. Fiara din pământ cea smerită, victima, mielul de jertfă, care vorbește ca un balaur pentru că mesajul lui este anticristic, efectiv. Spune locuitorilor pământului să facă o icoană fiarei. Nu ea face o icoană. Deci nu face un chip cioplit, nu face o icoană, o reprezentare, o înfățișare, nu știu, tehnică, de lut, tehnologică, nu știu cum să o numesc. Deci fiara aceasta din pământ nu face ea o icoană fiarei din tâi și spune închinați-vă ei ca și cum e un corp, e un idol, știu eu ce. Că mulți avem interpretarea aceasta pentru că nu citim cu atenție textul. Vezi, va exista o fiară din pământ care va face o icoană, va fi vreo statuie vorbitoare, va fi vreun chip, vreo meșteșug omenesc care să reprezinte fiara, va fi ca în Daniel, o are un chip de aur înălțat care îi arată poza lui Anticrist, chipul lui, și noi va trebui să ne închinăm înaintea lui. Dar nu asta spune textul. Spune că fiara aceasta spune locuitorilor pământului. Și acum întrebarea: cum poate locuitorii pământului să facă o icoană fiară? Păi vine toți cu ciocanul, vine cu dalta, vine cu ce vine? Deci se uită locuitorii pământului și spune: auziți măi, faceți o icoană fiarei acestea care are rana de moarte și trăiește și supuneți-vă ei. Păi cu ce să lucrăm? Care sunt instrumentele care le avem? Cum pot locuitorii pământului, eu din România, dumneavoastră de unde sunteți, la un moment dat ni se cere să facem o icoană fiare. No, cum o facem? Ne adunăm toți într-o sală? Cum o facem? Iată de ce pun întrebarea aceasta care ne forțează la o anumită logică. Pentru că contextul imediat următor ne explică un lucru. Spune așa: i s-a dat putere să dea suflare icoanei fiare. Deci locuitorii pământului, da, faceți o icoană. Am făcut-o.
Și acum fiara din pământ zice: prinde viață acum. Observați cine are puterea de a da suflare icoanei fiare pe care oamenii pământului au făcut-o? Puterea aceasta o are fiara din pământ. Dar zice să facă o icoană fiarei dintâi. Adică să facă o icoană sistemului, imperiului, Constituției, modelului, eticii romano-catolici. Și acum vreau să intru într-un detaliu. Principala afirmație în numele căruia se guvernează tot sistemul fiarei vindecate a Vaticanului este binele comun. Țineți minte termenul acesta. Binele comun. Locuitori al pământului, faceți o icoană sistemului care reprezintă binele comun. Ce, nu sunteți de acord cu binele comun? Păi cum să nu, am zice noi. Binele tuturor, nu? No, faceți o icoană, dați un gir, dați o ștampilă, dați un vot, dați o informație, girați-vă credibilitatea. Cui? Binelui comun. Acesta este chintesența doctrinelor sociale catolice. Binele comun, în numele căruia tot ceea ce nu se va supune binelui comun va fi eliminat. Cum? I s-a dat putere să dea suflare icoanei fiare ca icoana fiarei să vorbească. Deci oamenii au girat, au ștampilat, au fost de acord, au semnat, au votat și-au investit datele, informațiile, sistemele lor de intimitate. Au fost toate aruncate într-un sistem. Și cel din spate a zis acum: eu îi dau suflare, eu îl fac să opereze, eu îl fac să vorbească. Eu acum, structura pe care voi ați creat-o, îi dau putere să-și aplice legea. Să vezi cât de simplu e chestia asta. Spune: i s-a dat putere să dea suflare. Adică hai să vorbim mai băbește. La ce mă refer? Mă refer la inteligența artificială. Locuitorii Pământului participă prin activitățile lor în a furniza materie primă colosală, prin toate structurile de social media, ale informaticii, ale internetului, ale telefoniei, ale tuturor aspectelor vieții. Eu ce vorbesc acum dumneavoastră, telefonul meu de lângă mine îmi creează un profil psihologic deja, care sunt vărsate într-o bază de date universală și eu am un profil psihologic. Se știe ce am vorbit, se știe care îmi sunt intențiile, care îmi sunt orientările religioase, se știe tot. O să observați că dacă vorbesc despre mâncare de câini sau de plante medicinale, în următoarea oră, când voi intra pe telefon și voi naviga pe site-uri universale, nu știu, de ziar, de știri, de informații, magazine online sau ceva, reclamele vor fi despre mâncare de câine și despre plante medicinale, dacă aceea am vorbit eu acum. Deci, noi suntem participanți și turnăm informație și materie primă în icoana fiarei, în structura care fiara din pământ îi dă suflare de viață ca să aplice tot ceea ce a fost deja șlefuit de noi la marele chip anticristic. Acum, i-a dat putere ca icoana fiarei să înceapă să vorbească, adică să înceapă sistemul de inteligență artificială a algoritmilor să-ți închidă ușa în nas când vrei să mergi la spital. Să-ți închidă ușa în nas când vrei să postezi pe Twitter. Să-ți închidă ușa în nas când perspectiva ta asupra evenimentelor sau a lumii nu este în acord cu binele comun social catolic. Eu am numit cartea care vreau să o termin și titlul mesajului acestuia: Inteligența artificială, o suflare de viață spre moarte.
ea a început să vorbească și să facă să fie omorâți. Fiți foarte atenți la detaliile acestea. Icoana fiarei nu omoară pe nimeni. Nici fiara din pământ, nici fiara cu rana de moarte vindecată, nu omoară nimeni pe nimeni. Și chipul pe care oamenii l-au creat, l-au girat, l-au ștampilat, începe să vorbească. Și spune, ok, ați fost de acord cu binele comun, în forma în care am căzut cu toții de acord. No, acum să-i dăm drumul să ruleze. Și când inteligența artificială va rula, și ați văzut cazul, dacă vorbesc prea multe, algoritmul mă va descalifica imediat și clipul meu va putea fi chiar șters sau nemai recomandat de YouTube. Dar știți la ce mă refer, când ni se va închide sau ni s-au închis ușile în nas pentru că nu am girat o anumită voință de închinăciune față de binele comun. Păi binele tuturor, să fim cu toți în siguranță, sănătoși, voioși, să putem să ne întâlnim ca înainte. Păi ok, și ce să facem? Păi urmăriți binele comun. Păi și cum facem? Păi mergeți, domnule, și stați la rând. Luați albinuța și să rezolvați cazul. Din momentul respectiv, tu ai girat un sistem al binelui comun. Păi da, dacă toți vom gira așa și cineva nu vrea, care, nu știu, alte concepte, bune sau rele. Păi spune, uite, când va începe să vorbească icoana, va zice, uite, ție nu ți se deschide ușa, nu știu, dă cu roșu, dă eroare 404, nu funcționează, nu poți să intri. Păi uite, vreau să scot bani de la bancomat, dă eroare, nu funcționează. Cum adică a făcut să fie omorât? Expresia în greacă este le-a cauzat moarte. Deci nu vine inteligența artificială, nu vine o lege să te omoare. Legea nu te omoară. Legea folosește agenți care îți cauzează pedepsirea sau în cazul dictaturilor decapitarea în pedepse cu moartea, da? Deci legea respectivă la care locuitorii Pământului au participat, au furnizat decizie, accept, voință, informație și materie primă vărsată non-stop în bazinul icoanei fiarei, când va începe să vorbească după chipul pe care noi oamenii l-am creat, toată lumea va fi fericită pentru că ce? Băi, orice este neconform cu binele comun trebuie să îi se cauzeze lipsa de acces la resursele care îi țin viața, adică mâncare, apă, medicamente și tot ce trebuie. Și spune că cine nu are semnul acesta de toate categoriile sociale, robi, săraci, slobozi și așa mai de mari, mici, să nu poată să cumpere, să vindă. Adică, cu alte cuvinte, nu-i omoară nimeni. Numai le închide ușa în nas, le restricționează accesul. Cine? Icoana fiarei, structura care a primit suflarea de viață și care începe să ruleze. Și am experimentat-o cu toți chiar de curând. Ce a însemnat ca un sistem informatico-inteligent girat de oameni pentru binele comun să înceapă să vorbească. Am testat puțin ce înseamnă să vorbească. Noroc că n-a vorbit prea mult, dar va vorbi în asemenea fel încât îi va birui pe sfinți. Scrie aici că îi va birui pe sfinți, spune în Daniel că îi va birui pe sfinți, spune în Apocalipsa 11 că se ridică din adânc, va face război cu ei, îi va birui și îi va omorâ. Și atunci vor veni oamenii și va zice, ce era să fac, frate? Adică te-a biruit deja, urmează să mor de fraier, pe când dacă tu ești cel care nu se închină sistemului fiarei, atunci dacă ești omorât, tu nu ești declarat biruit, ci ești un biruitor. Și a făcut ca toți și nimeni să nu poată cumpăra. Și aici înțelepciunea 666 era modelul chipului din Daniel, chipul universal, chipul care reprezenta imperiile care urmau. Acolo erau 66 de coți, pentru că lipsește și Asiria, și Egiptul, și tot ansamblu icoanei mamă. În fine, astea sunt detalii care intrăm altă dată. Acum închei cu următoarea afirmație. Verificați dumneavoastră cele spuse de mine prin următoarele aspecte. Vom vorbi data viitoare cine este fiara din pământ, dar până atunci verificați dumneavoastră ce stat a născut papalitatea, cu semnătura, girul, puterea și protecția lui. Statul respectiv va crește cu o singură pasiune și are un singur rol, să dea cinste lui Măsa, că l-am făcut, slavă și așa.
și verificați dumneavoastră toate structurile de inteligență artificială ale lumii. Au fost chemate la tătucu acasă, la Vatican, și urmăriți documentul Chemarea Romei cu privire la etica inteligenței artificiale din algoritmii inteligenței artificiale. Adică, pe scurt, papalitatea, fiara din pământ, fiara vindecată, a spus: veniți la mine. De ce să venim? Toți cei care aveți forța și structurile mecanismelor de inteligență artificială, Google, IBM, Facebook și alții. Veniți. De ce să venim, nene? Ca să vă informez ce etică va trebui să poarte algoritmii inteligenței voastre artificiale. Pe ce care etică? Și urmăriți documentul Chemarea Romei cu privire la inteligența artificială de etică. Între rânduri, expresia este: inteligența artificială va trebui să opereze în toate domeniile care operează, urmărind binele comun. Și s-ar putea ca eu și tu să nu credem că binele comun este binele spus de Dumnezeu în Scriptură și astfel să ni se cauzeze moartea sau prigonirea. De aceea rămân la aceste cuvinte: inteligența artificială, o suflare de viață spre moarte, care noi o creăm, noi o girăm. Papalitatea îi spune doctrina etică. Au mers toți la Vatican, li s-a prezentat doctrina etică. Chintesența doctrinei etice însemna binele comun. Ea va fi împământenită la toate nivelele structurii sociale și ea îți va închide bancomatul, ușa sau accesul la comerț, pentru că urmărește binele comun și se pare că tu nu vrei să fii de acord cu binele comun și ești ca un fel de extremisto, teroristo, orice aspect antisocial. Și se pare că Scriptura, când ni se va cere anumite elemente ale semnului fiarei, știu eu, care să ne permită accesul în sistemul icoanei care vorbește, ai acces, dar pune și tu acolo ștampila, girul, ca să poți, se vor deschide ușile, numai acceptă binele comun al sistemului și formei de închinare. Deci noi când vorbim de închinare, nu e vorba că ne aplecăm în fața unei icoane și facem anticrist, dragă, ce mai faci, fii slăvit. Nu despre asta e vorba, fraților. A te închina icoanei fiare înseamnă a te supune sistemului ei de gândire, de decizii, de legi și al gira și al vota, fără de care, dacă nu plătești cu restricții, îți cauzează moartea în final. Ești bolnav, ești gravidă, mergi la spital și sistemul spune roșu, nu se deschide ușa. De ce? Nu știu, nu devine nici secretarul, nici notarul, nici primarul. Structura de inteligență nu ești în armonie cu binele comun. Ți se interzice accesul. O suflare de viață spre moarte. Inteligența artificială, o suflare de viață spre moarte. Vă las pe drumul spre esențial. Fiți oameni înțelepți. Aveți pace și putere și fiți biruitori până la capăt.